Gata cu scuzele! Transformă dorințele în realitate. Un ghid către reușită și echilibru în viață. Carte audio după materialul cu același nume de Florin Roșoga. Editura Mega, Cluj-Napoca, 2014. Text narat de Tudor Florea. Gata cu scuzele! Transformă dorințele în realitate. Un ghid către reușită și echilibru în viață. Carte audio după materialul cu același nume de Florin Roșoga. Editura Mega, Cluj-Napoca, 2014. Text narat de Tudor Florea. Cuvânt înainte! Salut și bun venit la acest audiobook! Mă bucur să te revăd aici și asta nu face decât să-mi întărească credința că vrei să te ocupi de evoluția ta personală și ești decis să faci pași definitivi ca să-ți transformi dorințele în realitate. Sistemul Gata cu scuzele a pornit de la o idee simplă. Mulți oameni găsesc mereu scuze pentru a nu face ceea ce contează. Scuze pentru a nu face mișcare. Scuze pentru a nu mânca sănătos. Sample complete. Ready to continue?